Gata. Gata, bă. Hai ținut. Atunci pune populația alea că strici telefonul, pleacă de acolo. N-auzi? Spera. Hai, nu dai așa. Va fi filmat! Ce mai greu să nu așa, măi, băi, să te învăț. Nu mă, nu vreau să hai, mă, dă-i. Păi dacă te-am la armă, joacă ca lumea. La vale. O, dă-i ca lumea, trage odată toți Evanghelii. Hai, nu-ți poate mai să mă la aici, nu. Stai-i ea. Băi, și mă. Dă-i mă, Iver, să mă cac în iadul. Cum Iver? Moasa roșie. Bă, să spari. Ia-o la palmă, și mă. Hai, mă, dă-i. Apa de că faceți ca mândă. Dă-ți-te. Ia să vedem cu stânga. Doamne, cu stânga, doamne. Dă-i mai stânga. Hai, domnule, pe masă. Închide, nene, aia! Nu vreau. Băi, măi, te-i dau. Hai, închide-o, cum tu vreau. Hai! Zici, bă. Mă termină, mă, cu artele. Da, da. Ești din naște. Marci. Din astea la cum e? Uzi-o. Aaaa, bă, ce fac curăț. Hai, închide ușa! Hai, uite-mă așa. Hai, doamne, mai de acolo. Închide ușa! E bine! Bine, sărac. Nu am rămas. Ține că n-am rămas în altul, era plecat. Bă, dar să dai cu aia că sare mai bine. Mâncați în roșu, dă-o. Am prins să face roșu. Dar cum mai te la praști aia, m-am mâncat și singur afară. Nu știu, m-ai mâncat. Păi de ce ai casă? Nu pot să stai geamul. Se vrăjeala ăsta nu eu. Nu pot să stai geamul. Nu pot. S-a aruncat. O fi prost. Te nu și mă lau. Ba da. Sar aia și sar geamul. Hai. Nu mă scoate mâinile la mai Nu vreau. Nu scot deloc. Dar care-i problema? Cine-i cu de-așa artist? Cine? Cine s-a băit? Asta e mă, dar. Cine s-a Vrem băit? la mulțat. Nu mai trebuie. Nu mai am nici! Bă, nu, stai, jos. Nu dați nimic că stai ca voi. Stai mă, că era un pe ea. Care să chem buzunarul? Bă, nu mai intra. E ruptă de rog. N-am nicio chestie. Băi, vă rog, fiți atenți un pic, ați. Tu dai roșu pe masa asta. Aaaa, să dărâm în masă. Să mă să duc. Da. Nu mai trebuie nimic să trebuie. Îmi spuneți și vă las pe cine vreau. Pe mine. Nici afară. Bă, m-ați văzut, vă Hai să văd, dăm parte, că Nu poate. Hai, dau hainele lui. Dar tot trebuie. m-ați dai spune. Bă, mă, Giorda, te crezi în Villa City, man. Stau mă, din aceea, mamă, că... Da, ia și... Așa, mai... O fi și în gura. Mult! Punti. Mult, mult. Ha, n-ai, băi! Uite, mă, asta nu mă lasă. Pinguinile, ca să-ți fac. Ia ce-mi te faci tu, că te vrem. Bă, nu ți-am testat
mea să fie. Banii puși de mine acolo, la te acum. Da, mă, ca să vezi. Da, ia mă bani, ia banii mă care are pe cap. Ia Auzi, bani. Dani, și m-a plătat la tare. Nu mă duc acolo. Hai, ia dă-i acolo. Hai, mă, băi, da, vă rog. Bă, nu mă, acolo, lasă banii acolo. Am vrut. Băi, bani. Papara mea, papara, Avea americani. Papa americano. Să rămâne încolo paleta. da, mă, nu Da, mă, masa. să mâncare ți-am dat, era Nu sunt gara. Da, asta nu-i dă de afară cu nici. pentru că m-a zis băgat. I'm the only one who made the Au, rules. pleacă de aici, Nu vreau. du-te cu care. I'm the only one who made the rules. Băi, Băi, eu sparging de mingea. deci joc 4 ori din ea. Poate la curs pe aia să vorbești. Băi, ce mă ghilote. A ieșit Polonia asta, să dau pe Polonia. A ieșit? A ieșit. E cu sună telefon. 10 și... Sună telefon. Dă-l pe geam, hai mai repede. Da, Mari. Da, băi. Să ne cam ping-pong, să vedem. Da, mec, prosti! Da, culcă asta. Nu mai fac. Până n-ai croata? Nu mă frământesc. Mamă, până atunci. Renato! Nu mai e! Dă bre mingea. Dă bre mingea aia. Mata mai la mingile? Am tu și peretele, frați gemeni. Zici că el e tu și peretele e el. Hai, bă! Bă, stai! Așa, pardon. Asta cu capul. Cred că nu se poate, bă, că Asta cu capul. Hai, mă, te-i! Hai să trămă camul. Ia-i ideea. O să popană caldă, dai. Nu vrea să-l china. Cascaria. Bă, da, are greu mic. A, zi! Da, mingea! Aveți mă în gală. Cum e să la mingea, mă? Uite, mă, ce efect ala, băi! Cum a dat Hagi, iate! Băi, idiot! Nu l-a sudat? Nu da Duda. Cine zice ăla? Băi, dacă nu da Duda, eu nu ia. Păi tu ești. Băi, Duda, nici să simte tine asta. Nu am câte o miză. Hai că stau, deja e mic. Hai mă, cum? Cum zi, mă, spără-te la curs pe aia să vorbești cu ei? Tu te mă și fără. Calmă curul. Tu ești negru în cuvânt. Am găsit gura! Ai înghițit guma? Să-ți luau boclavia aia, doamne, să-ți luau și de-aia, mă, Ai înghițit Bă, dar cum guma? era aia care era în mașină? A, dar nu știi. Ai înghițit guma, Nici? Era încă că ușa bună, dar mai de acolo un pic. Andrei, să facă în ciudă, bă, Nicol la final. Da? Cum stă? Primul. Stau că băi. Nu stau eu zic de aici. A, de la Silița? Da, și nu s-a vorba că m-am... Bă, că mai de acolo, mă. Nu mă, aia, altă, să avem eu. Ce știu cu cine vin cu mașină? Una creată așa, blondă. Nu știu, mă, cu ce... Flavia? Nu? Aia, sunt să avea, știa ceva. Uite scorul. S-a dus.
Dacă n-ai exact din final. Nu știu, vedem pe la moaie. Da? Văd. Da, nu? Bă, nu, că n-ai drumul ăsta. Dai așa la mine? Da, mă, așa la mine. Dar nu știu cum e să zic eu. Echipa asta, hai, tată. Băi, te meti în pokeball. Amicorul, Deci ca să te arăt și te gândi tu, mă dorul. Exact asta am văzut. Adică! Nu fac telefon. Bă, era și mai rău dacă se duceam telefon. Era mai bine, cred. De ce? Hai mă, lasă-mă, mă, tu dai tu ai zâmbă pe cap și gata. Da, știu că între mine făceam. Da? Păi ia nu mă zâmbă de ceva de greu, mă. Abia ce să mai dau cu între ochișorii ai tăi? Asta știu să mă ocup în curs. Bă, când te sper mai urât. Da. Hai, poate nu mai dormi la noapte nicăieri. Păi oricum vreau să fac noapte albă. Nu până la noapte sărbătorești, stai ca și dormi și noi dai și rău. Stai ca pe tine. Care tu, hai, să vezi! Stai ca pe fițele alea! Eu sunt prostă bea ca tine. Bă, tu ruginești bă dacă nu vezi. Ruginești, mă, că e mai acolo de la apotrafii. Bă, care profitau, pe care îl văd în fața mea. Bă, dar nu face mare, mă. Tu cred că ai fi primul. Ochii tăi, ce ca o floare, ochii Mă fi tăi. cu prost de aia. Bă, că e nespălat urmă. Păi dacă mă ocup în curs pe aia. Mă pun la mintea ta de găuzată. Bă, am văzut că ești cu pinguri. Păi, dar tu ești ăla. Nu știu, că să le spun și de-asta murdă. Bani eu mă prost cu tine, fata ta, dar nu tu te chiar să prost ca tine. Nu? Mai pot. Dar pentru că nu am dat 10 la. Și că tu ești mai prost ca tine. Ca pe care am nota 10, da? Dar să nu se moaște. Cine-ți părul? Tot atât la șupi. Mama, cât e? Gata, mă. 6 la 3 pentru Una. O să hai de la până. Mama. Wow, hai bă, la masă. Dar nu cu masă, mi-ai pus masa ta. Asta nu este masă. Asta este o făcătură. Ce făcătură? Să-l cu tata am făcut. Cam atent. Victoria bebe. Ia de să ne vedem. Mama,